Când a prins Constantinopol, turci. Și sultanul, Bahomet, sultanul, cum îi spunea atunci, la masă, în timpul mesei, eu toți bucurări, veselia că au prins Constantinopol și Da. mare lucru, mare, așa. În timpul mesei, când era cea mai mare veselie, s-a arătat o mână cu 5 dești. S-a arătat pe perete o mână cu 5 dești. A băgat spaima, special în inima sultanului. Și toți care erau pe acolo, o spaimă mare. Ce-o fi asta? Ce-o asta? Ei, spune, adu și vrăjători și mai adu și el înțelepți, să-i spună ce e asta. Că era de acum în inima lui, nu putea să-l... Și era un grec care, ortodox, creștin ortodox, era cu dânsul, dar nu se da pe față că e creștin ortodox. Și îi spune, aduci, nu nimeni, nu știe nimeni. Îi spune asta, grecul ăsta, care era ortodox. Zice că adică împărate sau sultane, cum i-a spus. Zice, asta nu pot să spui decât un creștin ortodox. Ei, unde l-ai? Îl știu pe cineva, un sfânt mare. Gheorghe Scolaru. Grigorie Scolarios, primul patriarh din turcocrație. Așa, pe urmă, ei l-au făcut, pe urmă, după asta, adă-l încoace. Adă-l încoace, l-a adus un sfânt. Și îi spune, ei, dacă îmi spui tu, îmi tălcuiești și asta, îți dau ce vrei tu, îți dau. Că îl rodea de acum mâna asta care i s-ar da. Și atunci îi spune, eu ți-o spun, dar îngăduiți-mi 7 zile să mă rog lui Dumnezeu, meu și să-mi arate asta. Gata, te duci. După 7 zile a venit el și i-a spus, acele 5, mâna cu 5 dești, tâlcuiește așa. Dacă era în Constantinopol încă 5 sfinți sau nu puteai să lui Constantinopol. 5 ortodoxi, nu? Parcă. 5 ortodoxi, 5 oameni sfinți. 5 oameni mai sfinți. Pentru că toți ceilalți primiseră uniația cu Roma. Tocmai. 5 cu așa. Și atunci i s-a dus de pe inima lui toată greutatea. Și atunci l-a ținut la împărăție, tu ești sfânt meu, tu de acum, ce să-ți dau? Asta, împărate, să fie toți creștini ortodoxi, să aibă biserica lor, slujească, să le dai voie, nu fie împiedicați de... Îți dau lucrul ăsta și o adus. După asta, zice că o adus, zice că omul ăsta trebuie să-l faceți patriarh. Sultanul a spus. Și a venit, au adus, era cum a văzut, omul sfânt a făcut patriarh. Deci Dumnezeu a salvat ortodoxia tocmai prin venirea turcilor. Tot prin venirea asta. Altfel am fi fost astăzi catolici. Da, asta e. Papistași, adică. Da, papistași. Ei, mă uite, sunt multe tare, frumoasă, care ne-a lăsat Sfinții Părinți să le știm. Încă, dacă mai pot ști și din trecut, din copilărie, asta Dumnezeu a vrut. Asta Dumnezeu a vrut.